Bine, Tyson, dă-i. Rupi capul. Hai, vede el așa. Asta e unul? Stai de gelatul. Mica față. Băi, stai, poate rupi aia, bă. Stai, poate rupi de acolo. Hai, Andy, treci la aparat. Eu nu mai puteam, deci pe ziua de azi... Ia boxează-le pe ăsta. Cum e bine intercutul. Uite că era vicios. L-ai enervat. Să mă dau în partea asta, că bate lumele. Asta e pe ziua de azi, ați învățat lecția de cum de nidești. Hai, următorul. Și, te l-ai pus-o la faia asta pe drept? Dar nu veți scheme.